fiecare zi facem un prim pas. În fiecare zi pornim pe un nou drum. Începutul e alegerea noastră. Dar pentru a continua, avem nevoie de susținere. Ne proiectăm imaginea asupra lumii printr-un proces complex, în care niciun detaliu nu este lipsit de importanță. Nu este ușor să alegi cursul acțiunii și să găsești soluția potrivită. Uneori inspirația vine din cele mai neobișnuite lucruri, pentru a surprinde apoi o lume întreagă. Pentru Saint-Gobain, viitorul se construiește în fiecare clipă, la cele mai înalte standarde ale tehnologiei moderne. Suntem o echipă, mergem mai departe și învingem dificultățile, pentru că împreună rezultatele se dobândesc mai ușor. Avem o datorie nu doar față de oameni, ci și față de mediu, pe care o împlinim prin selectarea atentă a materialelor și prin dezvoltarea de produse care contribuie la creșterea eficienței energetice. Ne apărăm și protejăm valorile pentru o viziune unitară. Iar la finalul zilei, avem încredere în fiecare acțiune a noastră. Am creat produse care susțin dezvoltarea durabilă, pentru interioare în care este o bucurie să trăiești. Inspirați de vise, schimbăm viețile oamenilor și dezvoltăm habitatul viitorului. Cu ușurință. Pentru că mâine începe astăzi. Saint-Gobain, 350 de ani, 350 de motive pentru a crede în viitor.